Patrick face curățenie. Dar pe unde faci tu, mami, curățenia? Aia. Peste tot faci curățenia? Vai, ce copil harnic are mama! Ma guarda! Pe unde mai faci tu curățenia, mami? Și pe acolo? Da. Vai, ce băiat harnic are mami! Ce băiat harnic are mami! Pe unde te bași tu, mami? Ce băiat harnic are mama!